Ok, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Survival Games, episodul 6 de pe acest serie. Jucăm singur pe un server foarte vechi. Îl aveți în descriere, jucăm singur, foarte singur. Începem. Unul a ieșit. Tot ceva, nu. Serverul nu prea este popular. De care 2000 ceva de player, da. Așa zic eu că nu e popular, dar e foarte popular. Am cam XG, numai că versiunea mai bună de XG, nu sunt hackeri. Da. Asta contează, să nu fie hackeri. Restul... Da, și eu ăsta, da, că mă la PvP și face și pe ceva. Poate ne întâlnim, jucăm și ne înțegem ceva. Împreună. De când am jucat cu Fanta. Nu prea am jucat, că... Așa, cine mă băga pe Skype, dar în rest, nu prea am jucat. Pe serverul ăsta. De concept o să vedeți episoade aproximativ pe serverul ăsta. Este server foarte șmecher. E aici sau nu? Nu cred că aici e înalt. Unde pe urmă poate de înalt. Băiatul, hai că veni la tine. Săracul, n-am venit nimic. Cum am putut? Un criminal. Să spun atunci. Vreau să omor uiciul ăla. El nu vă mine, nu? Nu. Să omor. Unde e uiciul ăla, mă? Dacă omor uiciul ăla, ceva de diamant. Am văzut coordonatele. Uite pe ăsta! Uite bă, șeful! Șeful se cam strică treaba. Nu am văzut pe ăsta. Cine este? Crap Master. E un pro, să zic. Extrem de pro, dar e destul de bunicel băiatul. Că are un donor, da. E bine, nu donor cum e pe XG. Aceast master și tot felul. Dar nu trebuie neapărat să fii bun ca să ai de la. Poți să donezi, știi? Dar în general ăștia care au de-astea destul de bunicei. În general, nu știu. Nu știu ce să zic acum despre ei. Nu staca deloc. Perfect. Mă gândeam, bă, dacă nu pica niște buți. Am jucat un meci de ăsta, așa. Unul singur și l-am câștigat, deci trebuie să-l câștig și pe asta, că nu mi-e greu să mă bat cu ăștia. Ok, să vedem. Ok, să vedem ce pe aici, așa. Ok, ăla așa și ăla în fața mea. Să nu-l văd eu. Mamă, dacă sunt ăștia timp, ce bine mi-ar fi. Mă întâlnesc puțin cu ei. Ăștia sfârșiții, ce bine am pe ăsta. Ăsta e ăla bun. Și cred că e român. Are gaming. Are numele ăsta cu gaming și cred că e român. Cam tot a fost cu acest episod, nu uitați să vă abonați. Bye bye.